Salutare lume, azi vom continua pe mapa noastră serie 9 de Minecraft Pocket Edition. Uite aici. Așa. Așteptăm să se încarce, s-a încărcat deja. Așa, tăiem copacii pe aici. Stați puțin că vreau să fac ceva. Gata. Pun și pe ăsta că n-am ce face pe el. Așa, iau și lemnul ăsta de sus. Dacă ajung la el. Ajung. Acum nu mai ajung. Ok, luăm și vreau să fac o casă aici. Îl tai și pe ăsta. Așa, frumos, frumos. Așa, pun pauză și revin când s-a despawnat asta de aici. Gata, lumea, am revenit. Hai să începem să facem casa. Și mai întâi o să vină așa. Cum așa. Cam atâta. Aici așa. Nu să fac niște de-astea, să pot să fac în inventorii meu. Gata. Punem asta aici. Mai punem un strat. Hai să mai punem încă un strat. Ca să vedem cum ne stă geamurile. Chiar nu știu dacă o să arate ca lumea cu geamul. Nu are nimic la să iau. Așa. Aici așa o să fie două uși. Sau o ușă. Eu zic o ușă. O ușă, lasă o ușă. O să-mi iau mult lemn să fac ușele alea. Bine, face câte 3 uși. Nu face câte o ușă. Dar punem dovleacul ăsta aici. Ne urcăm pe... Încurcă chestia asta. Ne urcăm pe el. Și începem să construim casă. Nu mai am lemn. Deci eu trebuia să se cobor să iau lemn. Așa, frumos, frumos, luăm lemnișorul. Hai să le facem. Gata, 24 de bucăți. Bun. 25 pe aia care căzut pe aici. Stai să mă duc să iau. Uite aici. Dar las așa că o să ne trebuiască. Sau nu, las că iau și pun pumpkin-ul ăsta. Așa și pun asta așa. Și gata.
Ne. Mă duc să mă elen. Și revin atunci când l-am tăiat. Ok, saltarele mi-au revenit. Hai să facem ușile. Așa, cum vi se pare casa? Mi se pare ok. Bine, nu o să fac de aia de lux acum. Casă normal în care să stai. Să mutăm cartonurile în casă. Așa. Să iau și setting-urile astea. Hai în casă să le punem. Să facem un... Ce să punem aici? Astea și astea. Da, lume, cam atât pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare cu un alt Minecraft. Pa, pa!